Era ceva la moda în timpul renașterii manierate. Asta este palatul. Palatul Wallenstein. Totul este palatul. Acum este Senat. Senat, da? Dar grădina se numește Palatul Wallenstein. Și grădina este accesibilă. Puteți să la plimbați. Ea e frumos. Așa, domnul Otto. Caretele castigatice. Acolo și grotele, scarele secrete. Da? El era moda care s-a născut în Italia. A fost comandatul suprem armatei imperiale în timpul războiului de 10 ani, da? Wallenstein, care a fost beneficiar palatului. Da? A chemat la Praga patul italien, care au construit în 10 ani palatul lui, care este de suprafață jumătate castelul regal. Da? Este cel mai mare palat din Mala Strana. Auziți, nu v-am auzit până acolo. Ce este acele formații? Am vorbit despre peretele karstic artificial. Cum creștiune karstice artificiale. Așa, da, era marele moda în timpul renașterii manierate din Italia. Am înțeles. Da? Da. Mimeze o peșteră. Da? Este și peșterile acolo, da, grotele, peșterile, da. Este grădina care este foarte frumoasă de fundat.